Mamă, deja ne-am enervat rău de tot. Deci am fost la ăla acolo să luăm scuterul și omul ne-a zis inițial 20, după care ne-a zis 40. E o țărănie enormă ce se întâmplă aici pe subiectul ăsta. Nu prea e ok, uite, apropo de ce nu ne place în China, cum ne văd că suntem turiști, cum au sărit să ne ardă? Îți face semne, asta e cel mai șmecher business. Mungește 24 din 24, are acolo cafelele, îți spune aici și îți livrează. Vrei să-ți iei o cafea sau ceva? Da, și comanda ceva. Deci domnului i-a plăcut atât de mult de noi cât și-a abandonat și business-ul și tot și vrea să ne bage în plantație. Am încercat faimoasele căpșuni din Yunnan, de aici, din Dali. Oricum, fructele în regiunea asta sunt incredibile. Orașul ăsta a fost foarte important pe vremuri pentru că era pe o rută faimoasă a caravanelor, ruta ceaiului. Uitați ce am găsit aici pe stradă, un magazin în care omul a afișat prețul, a lăsat toate obiectele aici în stradă și și-a lăsat codul QR pe care îl scanezi ca să plătești. Vă dați seama cât de sigur e în China. Nu mă așteptam să apară o fată la balcon să danseze așa non-stop, deci se pare incredibil. Și vă imaginați că în magazinul ăsta se vând lucruri de 3-5 lei, ceva de genul, și totuși marketingul este la alt nivel. Păi da, China are atât de multe fețe. Noi, sincer, nu ne mai săturăm de cât de frumos e totul pe aici. Este acea China pe care, sincer, noi nu am descoperit-o când am fost ultima oară. Ca un magnet, așa am simțit cum atrage. Am văzut intrarea aia superbă. Am zis, bă, nu, deci e ceva de nu se poate. Hai repede! Complicat cu alesul, a trebuit să fugim rapid de aici pentru că doamna ne-a cam asaltat. Deci o să luăm ceva de genul ăsta, să vedeți acum distracție ce urmează, că mă pune Iasmin la cratiță. Și ne-a spus că nu poți să mănânci ca acasă în China, se înșală. Mațe fripte pe plită de piatră. Deci cam asta este specialitatea serii. Uitați-vă puțin ce în jurul nostru. Poporului chinez îi place să mănânce și uneori chiar să comande, adică în multe mese rămân cu multe alimente pe masă. Bună dimineața! Suntem pe aici pe străzi, am ieșit un pic și mai îmbrăcați, că e un pic cam frig aici la munte. Și am ieșit să ne închiriem scuterul, că astăzi Iasmin a zis că vrea să conducă. Eu am uitat de asta. Și ne-am lipit de niște localnici foarte de treabă, care ne-au văzut că noi suntem în căutare, cei doi din față. Și ei au întrebat la un scuter și le-a dat un preț de 50, ceea ce e cam mult. Și nouă ne dăduse oricum de 60. 60. Și ei ne-au zis că ar trebui să fie între 15 și 25 maxim. Eu citisem pe net că ar trebui să fie 50 și eram dispusă să dau 50. Păi vezi că de-aia e bine să ne luăm și noi cu localnicii. Și Dacă atunci ei merg la ei acasă. nu știm ce fac, dar noi mergem după ei. Da. Mergem după ei, deci astăzi este o zi plină de explorări, cu scooter și cu chestii mai îndepărtate decât la picior. Hai să vedem cine este. Cățelul de aseară continuă să se uite la mine. Hai, vină că nu te mănâncă. Hai că nu, doar nu rupe stâlpul ăla, stai liniștită, Iasmin a luat o rază. la tine? Să uita rău de tot la mine. Hai, Iasmin, să nu te mai aud eu că te dor picioarele, că te plângi, că fata asta a plecat de unde am plecat și noi și uite ce a băgat viteză când a auzit că e ofertă în aia. Bun, uite în zare. 15-25, nu știm ce e la 15, poate fi o trotinetă. Dacă e pe oră. Ar fi cam nasol, dacă oamenii sunt schemări. Ia să vedem, să fim așa discreție. Ne dăm și noi prieteni. Dar aducem noi acasă, după aia ce vorbesc, știi? Deci nu ne-am înțeles prea bine la preț. Într-adevăr, cel de închiriere e foarte bun, 25 față de 60, că te încerca să ne păcălească doamna aia, bine, noi știind că e vreo 50, deci oricum l-am luat la jumate. Dar nu prea ne-am înțeles cu depozitul. Ne cer 800 de ioane, adică aproape 100 de euro pentru depozitul ăsta. Noi nu avem emoții, vă dați seama că știm să conducem, adică asta, bine, nu știu dacă mai conduc eu acum la depozitul ăsta, dar doar să nu ne fraierească ei, nu știu, să inventeze după aia lucruri, că n-am plătit niciodată atâția bani, nici măcar când am închiriat scuter în Vietnam pentru o lună, vă dați seama. Oricum arată simpatic, sper să ne țină bine și bateria. 过来钱，这个转不过来，Mamă, deja ne-am enervat rău de tot. Deci am fost la ăla acolo să luăm scuterul și omul ne-a zis inițial 20, după care ne-a zis 40. E o țărănie enormă ce se întâmplă aici pe subiectul ăsta, la modul că nu prea e ok. Uite, apropo de ce nu ne place în China, cum ne văd că suntem turiști, cum au sărit să ne ardă. Și în primul loc acceptaserăm, dar ce credeți, nu ne mergea transferul internațional. Da. Și după aia discuția era că să dăm cash, vă dați seama, să scoatem noi 100 de euro cash ca să-i dăm depozit, să-i luăm înapoi și să rămânem cu ei în bani chinezești. Aici nu ne plătind cu cash, peste tot plătim cu cardul, rămâneam cu banii, adică... Din punctul ăsta de vedere sunt foarte neplăcuți, adică la modul că dacă nu merge sistemul conform cu WeChat-ul sau cu Alipay-ul, ceea ce ei, de exemplu, aici fac un pic de speculă, pentru că noi dacă plătim către branduri, adică mă refer către business-uri, merge să facem plăți.
Dar dacă facem plata către persoană fizică, cum a fost cazul mai devreme, nu merge, te blochează WeChat-ul pentru că sunt niște sume mari pe care le tranzacționezi între persoane fizice. Noi având conturile de străini, nu te lasă, trebuie să faci 700.000 de verificări. Dar ne-am enervat, sincer, adică... Și după aia l-am întrebat pe un om care avea oricum o față așa mai de psihopat și nici nu ne băga în seamă. I-am zis l-am întrebat cât costă, a așteptat să plece niște localnici probabil ca să nu ne ajute cum ne ajutaseră ăia de data trecută. Și după aia a început să o dea că prețul e diferit în funcție de nu știu ce, dar nu spunea nimic, adică... Bate bateria, e mai mare și era 1 la 1. Da, exact. Deci... Și nouă ni-l dădea pe ăla cu bateria mai mare la 100 poate. Niște țărani. Din punctul ăsta de vedere, niște țărani speculanți care își bag joc de turiști. A se nota. Într-un final, fix de la câinele ăsta periculos de la colț am ajuns să închiriem, nu mai aveam nicio speranță, am negociat că ni l-a dat pe ăsta cu autonomie mai mare, poate puteam să luăm și mai ieftin, dar bine că a mers. Doamna a fost, să știți, super de treabă, adică la modul că se vedea că era un om cinstit, mamă, l-a lăsat lângă durul ăla. Te urci tu pe scooter prima? Ok. This one the full. Full, ok. Maybe the only one right. Aha. The stop. Ok. And the left. Ok, left, ok. And the, this one Ok, siguranță, uite, ok. close. Aha. The open. Right and the open English. Când mai ai doar o linie, am zis. Da, ok, cred că am înțeles, bine că ai filmat. Și aici ne-a luat și depozit doar 100 față de 800. 800. Ok. Știe că dacă facem ceva greșit e cățelușul ăsta aici. Da, exact, dacă e vreo belea și nu Ne suntem... miroase acum și Da, și zice, când nu au ne venit cu întoarce- scuterul, du-te Exact. după ei. Și mai stăm și la 2 colțuri distanță. Deci ați văzut, mai devreme le-am enervat, acum ne-am bucurat pentru că în China oamenii sunt de diverse categorii. Și- Uite, și- doamna a dat și cască. Hai să faci tu o filmare cu telefonul ca Da, să ok, avem ok. dovezi. Hai că e bine, hai că e bine. Da. Deci Să nu mai râ- conduc eu, a? Da, să nu râdeți că am casca asta pe cap și că ne-am pregătit așa temeinic, dar siguranța înainte de toate. Sigur e bine, conduci unde vrei Nu, tu. las. Păi aici e cam îngustă treaba, mai bine te Dar după un și câmp ce nu-mi place undeva. la asta, că n-am unde să-mi pun picioare, tu știi cum stau cu ele în aer. Eu sunt obișnuită cu scutere din alea calde. Profesioniste, singur. Vietnamezi din alea de dai 7 lei pe zi, nu din astea de dai 25 și... Na. Da, uite, ai și suport de telefon. Ai. Aici nu se Merg. fură din mers din câte știm, singura chestie e un pic ciudată poziție. Iar Asta. eu stau cu călcâiele pe aici, aia. Eu cu gleznele goale, dar viața merge înainte. Asta e viața de călător. Să o citesc pe Iasmine ca într-un film cu proști ce se întâmplă Nu aici. știu dacă noi suntem proști. Că, adică... Deci domnul only vrea să ne see- dea bicicletă. No, only see the lake. 这个沿着海边骑， Aha. Bici. 看海。 Deci mai simplu Nu vreau spune. să dau nenea banii pe bici, că am dat pe scooter. 你们 Deci dacă vrei Vreau să... să merg și eu puțin pe jos. A, uite, e un trenuleț acolo dacă vrei. Nu, pe jos, nu pot cu Nu, picioare. pe ai acolo. Nu? Da. Ok. Ce. Deci uite, acolo vezi un ceva, un trenuleț. De ce ca la proști? De ce? Pentru că vii până aici și dacă vrei să vizitezi lacul, nu-ți dau voie, mă, frate. Deci trebuie să închiriezi ori o bicicletă, ori o mașinuță în asta de golf. Adică... Noi am închiriat scuterul ca să vedem lacul. Dar Exact. se pare că scuterul doar te aduce până aici și de aici trebuie să iei Și de ori aici, alt uite, scuter. da, Deci ori- inclusiv scuter. Exact. Îți iei un alt scooter sau, uite, poți să-ți iei din asta, vezi, un furgonet din asta. Uite, hai, dă-te mai în spate. Doamne, dar cum de nu populația știam chineză așa nu prea e ceva? veselă. Păi îți dai seama că și ei au dat o grămadă de bani să fie în alea. E incredibil. Hai să vedem în capăt cât ar costa o furgonetă în aia. Nenea asta mănâncă niște alune. Și mănâncă niște semințe niște. Am scuterul Tot vrea să ne meu, combine. domne, am scuterul. Da, e Ai total grijă că ne experiență. calcă și biciclete. Partea distractivă este că pe aici poți să te plimbi cu bicicleta sau cu scuterul închiriat de aici, runda a doua. Iar pe dreapta se vede lacul, este chiar frumos. Deci, Are un pic de în loc mătase să a vezi broaște. Uite, lacul, dacă vrei te ridic pe aici. Ia acolo. că văd lacul. Ia, hai să Ia, vedem și după lacul. lacul, cum îl vedem noi. Mamă, ce frumos e lacul. Yes, uite, e și o egreta acolo, să știi. Wow, e E super. super, da. Deci au îngrădit chestia asta ca turiștii să nu aibă acces aici decât dacă iau autobuzul, barca, bicicleta, nu știu ce. Dar și dacă e bicicleta, în loc să te plimbi așa frumos și în dreapta să vezi, că te convingea, poate aș Mă, fi vrei luat să și- vezi lacul? Ia-ți cazare aici și vezi lacul.
Adevărul Uite, e aici că se da. fac cazările alea de șmecheri. Da, dar cred că la etajul 1 nu vezi copacii ăștia. Deci nu contează, ți-ai luat cazarea aici și vezi lacul și gata, ai încheiat problema. Dacă ești sărac și mergi pe jos, vezi gardul. Oh my iubirea, ăla era un God. teren privat, de-aia era așa, nu era răutate, să știi. Era un teren privat care a vrut să-și îngrădească proprietatea. Iar altceva ce îți mai spunea o logică aici, fii atent, astea sunt niște proprietăți de șmecherie, vezi cum arată? Bă, frate, dacă tu te cazezi aici, nu vrei să-ți vină tot turistul pe aici cu toate scuterele, mii de oameni prin față, da? Da. Vrei să controlezi un pic traficul. Eu găsesc o logică în treaba asta, știi? Și cam Tu aia. gândești ca proprietarul. Eu gândesc ca un om de business, da? Deci cine are aici administrația primăria, o fi zis, bă, nu mai intră toată lumea așa. Localnicii fac și eu un ban, nu se face nici mare trafic, o bicicletă, o trotinetă și toată lumea fericită. Lacul Erhai este cel de-al 7-lea lac ca mărime din China, de apă dulce și după cum prea bine putem vedea, este o întindere atât de mare încât ai senzația că nu e lac, ci chiar ești la mare. Și este foarte frumos că ai și o grămadă de păsări pe aici, deci chiar este un loc minunat de vizitat, chiar vă recomandăm. Adică nu vă luați după noi, că vă mai spunem așa din spatele camerei, cu scooterul, cu bici, nu, deci e frumos, merită venit. Uite, iubire, și natura este frumoasă, să știi, deși uneori oamenii nu sunt cei mai frumoși, natura ne recompensează cu frumusețea ei și aici pare a fi un fel de alee pe mijlocul lacului, unde mergi în capăt, am văzut, cred că e un fel de pagodă, dar e foarte fain, așa că eu intri direct, te înțepi, direct pe mijlocul lacului. Aici ar fi fost tare să dai la pește dacă mă întreb. Era loc bun. Ți-am zis că ăsta e loc bun de pește. Uite, băiatul s-a instalat și a adus scule cu el. Trebuia să mă organizez și eu un pic. Prindeam și noi un lin, un ceva. Ia să vedem ce prinde. Un lin? Da. Un lin. Ce frumos e lumina. Mâncam și noi un peștiuț aici. Și aici, iubire, este locul unde se face poza aia frumoasă așa în care te uiți în zare. Păi și îmi faci și mie, nu? Sigur că da. Poți să te bagi în apă acolo sau să te pui lângă domnișoara și să facem o poză artistică. Uite, studiază un pic poziția, vezi, cu bărbia sus, îi zice, uite-le mai într-o parte. Asta e. Aici, la capătul aleii, să spunem așa, al rutei de acces pe lac, este o pagodă unde poți să stai, să te odihnești, să te uiți în zare, să te bucuri de liniștea acestui loc. Și este chiar o zi superbă, asta mă bucură pe mine foarte mult, că nu ne plouă, nu ne ninge, e soare, e cald, e bine, iubita mea e fericită. Nu că e soare, deci de-abia dacă vezi vreun nor. Ai văzut? Nu e, uite-te și tu cât de senin e cerul, e la fel ca la... Și uite cât de frumos se văd încolo munții, toată partea asta de creste. Este incredibil de frumos și din ce am mai reținut este că se poate întâmpla ca aici să fie două anotimpuri în același timp. Adică pe partea aceasta a lacului, pentru că avem munții ăștia foarte înalți, să fie foarte frig și ploaie, iar pe partea cealaltă, unde e foarte mult soare, să fie cald și bine. Deci acolo să fie bine, aici să fie ploaie, ninsoare și alte zăpăceni. Ian. Hai, mă bine. E, cam asta este China. În spate îi vedeți pe domnul ăștia de joacă cărți așa în vârstă. Ia uitați-i. Stai că n-ai văzut imaginea completă, Păi în asta spatele zic, robotului. Păi asta zic. Iar aici sunt domnii. Uite-te ce frumoși sunt, da? Și aici avem China modernă, care dă din mâini, roboțelul aici, dacă vrei o cafea, îți face semne. Asta e cel mai șmecher business. Muncește 24 din 24, are acolo cafelele, îți spune aici și îți livrează. Noi am băut cafea de dimineață. Vrei să iei cafea sau ceva Da, acum? aș comanda ceva de la Hai să robot. luăm cafea, hai să vedem. Hai să vedem. Și cântă. Hai să vedem ce știe să facă robotul. Ia, lua paharul. 客官准备好，豆瓣开始表演了。制作饮料的时间长一点，适合拍照。料已经做好了，小门自动打开后，请取出品尝。记得从旁边拿杯盖。欢迎再次光临。 6 lei ăsta. Oh, Ne-a dat un suc de tip brigat așa, dar a fost distractiv, că n-a dat pe el măcar, n-a fost atât de Doamne, break. am crezut că o să ne dea smutirea banii ăștia, nu vine să creceți apă. 明月 Ne-a dat prigal la 6 lei. Vezi, iubire, că sunt blană, deci sunt la maxim, vezi că mai dau un pic de gaz, ia hap, hap, hap. Iubire, hap. mai încet că mergem deja cu 20 la oră. Nu, iubire, am prins 25, dar trebuie să rabatez oglinzile, stai că poate acum prinde mai multă viteză. Eu am citit, iubire, că maxim e 25. Păi se vede, adică Numai tu nu știi. ai tot timpul din lume să admiri peisajul, să faci tot ce vrei. Oricum vezi că suntem cu bateria super full, adică suntem chiar bine.
Atâtea plantații de Și căpșuni. uite aici doamna și vinde. Uite, și oamenii vin. Mamă, arată bine! Doamne! Uite aici dacă vrei să spui, vezi în curte, că ți-am spus ei în văzut, credință, am văzut. au partea asta cu elementele naturii. Ai văzut și la noi cu lemn, cu piatră. Da, Și poți să-ți cumperi pietre, să spui prin curte. da. Noi doi și un scuter. Și o depășire, fii atent. Mamă, și câte legume pe aici. Ni hao, aveau și câine. Alo! Pare că așteptau să-i depășim. Cât costă 1 kilogram? Ni hao. 1公斤Să 56， scrie. Șlu. 1公斤 Încercăm să cumpărăm căpșuni, adică nu știm cât o să ne dea. Cât e? Yin șlu. 一单一是28， 28. 28 28 kg. 一斤。 Sau jumătate de kg. Ție cât ți-a scris? 56. Ah. Deci cred că jumătate. Aha. Am văzut atât. Cer scuze pentru aspect. Am văzut atât de multe câmpii cu căpșuni și atâția oameni care vindeau căpșuni, încât a trebuit neapărat să încercăm și noi până la urmă. Nu știm dacă am prins cel mai bun preț Am sau prins, nu. adică i-am plătit domnului 20, uite te știu de Aoleu. ce l-avea aici WeChat-ul Scanai. Ne-a cântărit așa, domnul fiind un om, adică se vede după mâinile lui, de la țară, muncitor. Da, dar zic Și că am- prețul nu mi se pare extraordinar pentru Da. că am plătit undeva la 11-12 lei pe căpșunile astea. Ce? Și acum hai să le și gustăm, nu? Da, hai să le gustăm. Dar nu avem apă să le spălăm. Aia, ce la... Uite așa. Ce să mai spălăm mai bine când erai la țară, ce le spălai atâta, le mâncam și cu vir. Ia tu primul. Important e să o ștergi așa de tine, aia e baza. Ia tu primul. Nu, tu primul. Hai tu primul. Tu primul. A, vrei să vezi dacă... Și domnul se uită, Nu vă zi de exagerez cu bine. nimic. Sunt senzațional de bune, adică au meritat bani. Știi că se mănâncă și codița, dar acum lasă că aia a fost... Deci bun, bun? Bun, ia. Am găsit cea mai mare căpșună, bine, era mușcată. De către tine, știu eu. Mamă. Am zis că plecam, dar n-ai putut răbda. Nu știu, cred că le fac ceva, cred că le pun zahăr în mijloc. Da? Glumeam, nu, dar e dulce, zici că sunt din aia cu zahăr. Da. E așa zemoasă, m-a stropi și pe nas. Da, ia de stai că mai știm printre dinți un pic. Aoleu, și tu ai! Nu? N-are rost să le faci peste gem sau cu zahăr, că le strici, că sunt de dulci deja. Mamă. Hau. Au! Au. Bune. Am gustat o căpșună și sunt super bune, deci e una dintre cele mai dulci căpșuni pe care le-am mâncat vreodată și asta nu părea să fie făcută, adică era mai albicioasă și e crocantă, asta e chestia. Prima dată am zis, mamă, e așa crocantă, cred că nu e făcută. Și încolo o explozie de aromă. Deci am încercat faimoasele căpșuni din Yunnan, de aici, din Dali. Oricum, fructele în regiunea asta sunt incredibile, dar să putem să facem asta chiar aici, lângă plantația de căpșuni și să cumpărăm de la un om așa cu pălărie atât de autentic, e Da, un câștig total. și pentru noi și pentru el, deci ne bucurăm. Exact, și în spate vedem, uite, oamenii care au ieșit acum de pe câmpul, vezi, vedem exact toată desfășurarea, plantația aici, uite, căpșunile Good. sunt în floare, tot ce trebuie. Șeșe, piau inian? Nu, Ah, Hânhao. Hânhao. Domnul m-a invitat aici cu el pe plantație. 拍嘛， Yes, wow, ok. Zice că să-mi faci poze aici în plantație. 可以一个捏着一个拍，可以。 Yes. Wow. Ok. 你随便都可以拍。 Deci domnului i-a plăcut atât de mult de noi încât și-a abandonat și business-ul și tot și vrea să ne bage în plantație. Hai că vin, ce să facem? Deci cam Aha, atât de foto. treabă sunt oamenii ăștia pe aici, v-am zis. După ce am cumpărat, a zis, bine, am pus cu Google Translate. Yeah. De ne-am înțeles. Wow. Și a zis, ia veniți mai aici să faceți și o poză la mine aici, Ok. în căpșuni. Deci cred că dacă mai vorbim un pic cu el, ne ia Ok, și acasă ce, să ne ce? prezinte familia. Hai, fă-mi aici o poză, că domnul mi-a Da? arătat și poziția de poză. Fii Ah, atent. da, deci e ceva Fii studiat, atent la poziție. Hai să vedem. Am ajuns în orașul Sizu,
unul dintre cele mai bine conservate orașe ale comunității Bai. Și uitați cât de frumos e pe aici, ai să o combinație, parcă mi-amintește așa și de Bali un pic, dacă era roca asta neagră, dar combinația asta cu lemn clar e altceva. Ok, Ok, șeșe. Ne-a arătat omul ăsta pe unde să o luăm, că noi suntem total rătăciți, dar uite, de pe aici vin turiștii, bine. Deci pare că asta e direcția. Și e foarte tăcut așa orașul, vezi, nu circulă nimic pe aici. Am ajuns în Sizu, un oraș antic cu o istorie de peste 1000 de ani, nu departe de Dali, orașul din care am plecat, la doar 45 de minute. Orașul ăsta a fost foarte important pe vremuri pentru că era pe o rută faimoasă a caravanelor, ruta ceaiului. Se făcea comerțul de ceai între Tibet, China și Asia de Sud-Est. Acum e un oraș foarte popular pentru că păstrează arhitectura, tradițiile și cultura comunității Bai. Comunitatea Bai este unul dintre grupurile etnice oficial recunoscute în China, iar numele lor înseamnă alb, care semnifică prosperitate și puritate. Nu știu dacă am intrat în casa cuiva, dar eram curios să văd cum arată în interior. Ia uitați ce frumos e totul. Wow, cât de autentic! Mamă, câte feluri de ciuperci! Yummy! Ești? Hello. 谢谢，谢谢，谢谢。谢谢。 Ajungem într-un minut. Mamă, ce frumoase sunt astea. Și asta, uite și tu ce frumoase e. Nu? Da, superbe sunt. Și asta pare fi așa o piațetă, vezi ce interesant arată? Da. Probabil că aici se făcea înainte comerțul în piața asta. Aici cred că și domnul ăsta asta face, vezi? Deci asta e baba, e un dish local, uite, se face așa la cărbuni și arată ca o Uite, le pâinică. face acolo în spate, Da, da. și doamna din spate, uite, face, da, într-adevăr, gătește. Sperăm că s-a spălat pe mâini. Wow. Ok. Și așa. Ce? Am venit să încercăm un preparat autentic care a fost inventat chiar în acest oraș, se numește plăcinta baba. Este, în traducere liberă, înseamnă plăcintă plată, poate fi de două feluri, variantă cu porc sau dulce și este specifică comunității Bai. Suntem foarte curioși să vedem și ce gust are. Ia să vedem că nu mai pot de poftă, e așa gălbuie, uite ce mișto arată. N-aș putea să spun că seamănă cu absolut nimic din ceea ce am mai mâncat. Ca un fel de pâine cu partea asta de carne, ca un fel de plăcintă, parcă are câte puțin din fiecare, are și verdeață. E super bună, deci dacă ajungeți aici în zonă, clar trebuie să încercați acest fel de mâncare. Parcă să nu ești cu o brânzoaică. Păi nu are brânză. Dar are ceva salat. Să aibă brânză? Nu știu. Poate are puțin în compoziție. Dar e super bun. Acum o înțeleg pe doamna de ce la 20 de bucăți. Asta a fost o femeie mai devreme, a dat așa un tank. Dar nu doar o femeie, era un grup de vreo 5 oameni și fiecare își vrea vreo 5, cel puțin. Și noi plângeam că nu ne-a mai lăsat niciuna. Și era mândră. I-a zis, Face, nu mai nimic. sunt, că le-am luat eu pe toate.
Acum ia să vedem și varianta dulce a plăcintei baba. Îți zic eu deja că e bună rău. Iasmin a dat drumul deja la treabă. Sunt o pofticioasă. Ești o mică pofticioasă și mi-a zis că e super bună, dar hai să vedem. Mamă! Deci zici că are gem, zici că are miere, zici că e o prăjitură, zici că e o plăcintă, zici că e o minune. Și uite, deci zici că e marmeladă așa, din asta groasă în interior. Zici că e o miere groasă. Dar o miere de flori, pare. Doamne, cât de bună e! Sau de smochine, poate, nu-mi dau seama. Da, are gust de smochine și de curmale. Deci aș putea spune că e unul dintre cele mai bune deserturi pe care le-am mâncat în China. Nu exagerez să mă zic. Super bun. Iubire, Și e și foarte crocant. eu să mă luăm la pachet. Asta e că dacă veniți aici, trebuie neapărat să comandați din timp. Pentru că noi am așteptat, poate să facă vreo 5 bucăți așa la comandă, cu jar deasupra și toate cele. Și durează, dar merită. E super bună. Asta este China pe care nouă ne place să o explorăm, pentru că este totul super autentic. Comunitatea Bai este cu totul atipică, iar mâncarea face parte din cultură. Adică pentru noi este o experiență culinară la pachet cu tot ceea ce vedem împrejur. N-am povestit așa multe de comunitatea Bai, dar e minoritatea preponderentă aici în zonă, cu o istorie foarte îndelungată. O să-i vedeți peste tot pe stradă și normal că i-au influențat locurile, bucătăria și așa, iar acest preparat e chiar fondat, să zic așa, de ei. L-au creat chiar aici în orașul ăsta și e snack-ul lor de bază, nu știu cum. Ai zice, de exemplu, în El Salvador mai aveau tot așa o plăcințică, pupusa se numea. Da, pupusă. Să zicem ca asemănător că era tot o pâinică umplută, tot turtită și ăla era preparatul lor. Aici este preparatul comunității acesteia. Foarte bună. De înainte că dacă se răcește, mă rog, cred că e bună și rece, dar e bine. Este super bună. Am plătit 20 de ioane, adică vreo 11 lei și Alex a aflat ce conține la interior, cea dulce. A zis dulceață de trandafir cu zahăr brun, ceva de genul ăsta, dar era ceva de... De neimaginat. Da, super bun a fost. Și mereu, masa e goală, adică... Da, aici, cred că au luat o pauză. Ori au luat Sau o s-a pauză, o închis. să fi închis. Noi cred că am fost ultimii clienți. Stăteau după Aoleu, ce noi și noroc. noi încercam fiecare preparat. Vă dați seama că noi suntem clienții ăia de comandă puțin și stau mult. Ce. Mamă, dacă dă cu zeama aia pe noi. E o organizare internă aici, între doamna îl organizează și domnul comentează mai mult. I-a zis, stai aici, că aici e vadul ăla bun. După o masă copioasă ne-am oprit și la o cafea sănătoasă, căci că e făcută aici, în provincia Yunnan. Arată foarte bine cafeaua și mai ales miroase excelent, iar locul este super civilizat. O cafea a fost 5 lei 50. cam 5 de 50 și este foarte curios și ce gust va avea. Aici e distractiv că domnul ăsta s-a pus la masă și a prins și o țigară înăuntru, adică nimeni nu se supără dacă te simți bine. Ia să mirosim. Ia să mirosim. Asta zice că e asomie și nu neapărat prea bine asta. Mai încercăm. Hai să încercăm caramel și ciocolată. Aoleu. Asta miroase durian. Eu cred că ni s-au alterat simțurile după ce am mâncat desertul așa de După bun. baba. După Da, baba oricum bună, e nu mai știi ce cafe interesant bevi. Că spune pe fiecare asta, la ce altitudine e făcută și așa mai departe, dar nu spune place of origin decât în chineză și noi presupunem că e de aici din zonă, adică ei ar putea să facă ambele tipuri de cafea, și arabica și Da. robusta, pentru că au și altitudine foarte mare. Doamna asta vrea să-și ia căciulița asta cu trandafiri. Se face proba la căciuliță. Iar cafeaua e chiar bună. Zice Iasmin că nu e cea mai savuroasă, zice că e americano. I-a zis că e Chinese-o, ca să fie de aici locală. Și chiar bună, mai ales că afară se lasă frig ușor. Deci seara strânge un pic. Cum arată?
Ție totul stă bine, iubire. De ce mă întrebi? Ești super simpatică. Da? Dacă ține și de cald, o porți pe sub șapă, pe sub casca de la motocicletă. Hello. 这个45，这个是说45。 45 V-ați clarificat? 年纪大一点点，戴红色好看。 Ia, scrie cât e. Nu știu. Și 45. Ați venit la coadă acum cu doamna, care și-a sunat și neamurile ca să-și ia 这个没有那个， Nu căciuța știu cea de roșie. culoare ce să zic. 拿到它。 Ce zice? Da, iubito, stă foarte bine, zic că să-ți o iei. Da? Da. Adică merge și de vara asta. Ești piaolian, dacă bine. Piaoliang. Piaolian, adică Liang. frumoasă. Deci și pe asta e mișto, care mai multe fețe. Poți să porți pe albastru, poți să porți pe portocaliu și pe crem. Da, merge și la frig, merge și la cald. Cum zic eu mereu, nu e nici prea Păi frig, da, nici merge prea și la cald. Dar nu știu dacă îmi stă mie bine cu portocaliu. Nu stă foarte bine. Da? Ești ca un soare. Ești frumos și magazinul ăsta. Mamă, ce are omul ăsta, tu zici? Calligraphy. Ah, for calligraphy. Here, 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 Wow. here. This is a bronzer. Drag it for good luck. Stop. Stop. Ah, stamp. Oh, tiger. Wow. There's a dragon tattoo. Stop. Stamp, To ok, stamp. to Oh. stamp. Low life, low gravity. Tiger. Doamne, deci a fost o experiență genială. Omul ăsta chiar avea un magazin superb. Și eu sunt foarte pasionată de antichități, dar, mă rog, e un hobby nu foarte bun, că multe lucruri pot fi scumpe. Acum ele sunt și foarte valoroase. Dar ne-a abordat acolo, a început să ne arate, am crezut că vrea să ne arate pur și simplu. Și la un moment dat ne-a scos o sticluță din aia cu Kama Sutra și zicea, very beautiful, foarte frumos, foarte, mi-a arătat pozițiile, nu știu, și după aia la final nu știu cum a concluzionat el că fix aia ne place nouă și a început să ne negocieze, noi ne întrebând cât costă, face, vă dau pe asta care e asta cu Kama Sutra, vă dau la 150, vă dau la 100, vă dau la 100, dar domne, nu vrem. A văzut că am zâmbit, știi, când ne-am uitat Noi și de râdeam că ni s-a părut așa, el vorbea super natural, am din asta așa cu flori, am cu Kama Sutra care e superbă și așa, da, și ne-a amuzat foarte mult. Nu s-a supărat și chiar avea un magazin frumos, deci dacă aveți drum pe aici, să știți că are, pe lângă alea cu Kama Sutra, Avea multe piese, lucruri. da. Am filmat și așa puțin cât să nu se supere. Dar uite ce frumoase sunt toate intrandurile astea pe aici, Da. vezi? Și magazinele. Peste, uite rodile astea cât de mari sunt, bă, frate, mi-am văzut așa rodie. Deci e mare cât o minge de baseball. Cred că e falsul. E mare? Nu, nu e fals. Bine, să uite și pe doamna asta. Ia. Ce frumoasă era. Deci bătrânii de aici au o privire așa foarte frumoasă. Aici este una din porțile de intrare în oraș și o parte din comercianți închid prăvăliile, o altă parte încep să le deschidă, iar ciupercile astea, iubire, nu le-am mai văzut până acum. Uite ce frumoase sunt. Vezi, asta așa tip con. Da. Numai aici în China am văzut tipul ăsta de ciuperci. Poți să iei set din ăsta, mi se pare un preț ok, vreo 20 de lei. Cred că ele sunt ca și cum ar fi confiate sau nu știu să explic, dar Deshidratate, nu? în momentul în care le pui în supă, se deschid, cum sunt și urechile de lemn, Exact. știi? Mie îmi plac foarte, foarte mult și urechile de lemn. Alex! 葵花季手工鲜花饼，真的是佩服你们这些。 Cred că te-am jurat! Ah. Dar ce fac doamnele astea? 手工鲜花饼， Bursa petalelor de trandafiri. Asta este un instrument care imită cursul apei. Nu știu ce are exact la interior, dar odată ce... Ia uzi. Am mai văzut așa ceva? Am mai auzit, dar n-am văzut așa, dar asta are un dispozitiv prin care îl face să sune în continuu, că tu dacă le ai acasă, trebuie să-l întorci tu.
Da, dar e ca o meditație. Uitați ce am găsit aici pe stradă, un magazin în care omul a afișat prețul, a lăsat toate obiectele aici în stradă și și-a lăsat codul QR pe care îl scanezi ca să plătești obiectele pe care le-ai cumpărat. Adică vă dați seama cât de sigur e în China. Nu știu, hai să zicem că România, orașele din România în general sunt destul de sigure, dar nici în România nu știu dacă cineva ar lăsa așa la discreție marfa pe stradă. discreție, dar mă gândeam și la alte orașe europene, unde ai putea să faci așa ceva, chiar dacă un obiect e doar 10 ioane, adică vreo 6 lei, oricum foarte ieftin, totuși sunt destul de multe și e munca cuiva, adică n-aș vrea să stai să furi, Da, evident. dar China e atât de sigură. Oameni buni și frumoși, haideți că am ajuns înapoi în orașul Dali și am venit să-l explorăm și ziua, pentru că noaptea ați văzut că este super, dar la fel de bine, uitați ce templu superb am găsit aici, un templu confucianist, unde și nouă ni se stârnește curiozitatea de a înțelege mai multe, ce înseamnă confucianismul, cum se manifestă acesta în credință sau cam care este ideea, pentru că noi nu prea suntem familiarizați cu asta. Confucianismul nu este o religie, este o filozofie, se concentrează pe modul în care se comportă oamenii pentru ca societatea să funcționeze în mod armonios. Învățăturile acestei filozofii provin de la Confucius, un filozof care a trăit în secolul al V-lea înainte de Hristos. Care sunt învățăturile confucianismului? Caracterul moral este esențial. Relațiile sunt fundamentul societății. Respectul și grija față de părinți și strămoși și faptul că educația este calea spre îmbunătățirea de sine. Deci aș putea spune că în ziua de astăzi confucianismul cred că se aplică la fel de bine așa cum a fost gândit acum vorba aceea, câteva mii de ani. Adică sunt totuși niște repere morale pe care cred că orice om ar trebui să le aibă în vedere și la fel dezvoltarea unei societăți ar trebui să fie axată pe aceste valori, da. Mi se pare incredibil de frumoase aceste statui din lemn, iar mirosul este un atipic, adică miroase așa lemn ars, parcă ceva foarte interesant. Uite și aici cum vine așa ca un fel de învăluire din lemn, superb arată, Doamne. Și toți au fețele așa senine. Da, foarte tare. Și uitați cum ieși de aici din templu și ajungi direct în oraș, unde noi, sincer, nu ne mai săturăm de cât de frumos e totul pe aici. Este acea China pe care, sincer, noi nu am descoperit-o când am fost ultima oară, dar e cu totul atipic tot ceea ce se întâmplă aici și suntem foarte plăcut surprinși de orașul ăsta, de tot ceea ce poți să faci aici, cât de multe locuri poți să descoperi și cred că dacă stai o săptămână nu te saturi. Pentru că sunt foarte multe de făcut aici, în zonă. Deci mai stăm încă o săptămână? Da, iubito, mai stăm încă o săptămână, că e prea frumos. Uite, și ăsta e un magazin, nu-i templu, ăsta e. Iubire, ce cu elefantul? Aoleu, ia. Ce că ăsta e un magazin? Da, deci atenție, ăsta este un elefant, dar Iasmin mi-a spus că ce cu elefantul dinăuntru. Dar să știi că are ceva influențe tailandeze. Păi da, e tailandez, Da, e chiar e în tailandez, tailandeză, da. Dar nu înțeleg ce... Ce cu elefantul din încăpere? E incredibil. Deci uitați-vă ce au făcut ei într-un magazin. Doamne, cât de real arată. N-aș fi stat eu așa aproape dacă era real. Dar oricum foarte tare ce au făcut oamenii, mi se pare incredibil. Adică e atracția magazinului, noi eram afară și am intrat, în mod evident, că am văzut ce era aici.
Ia uite aici frumos, intri cu muzică, cu distracție, cu toată atmosfera. Asta e melodia pe care Iasmin o mai cântă uneori la karaoke, de-aia îi place, de-aia mustăcește. Ia uitați, 2 lei, Mai puțin de 2 lei. mai un puțin de suvenir. 2 lei, uite, o brățară imensă. Nu, asta cred că e 5 lei. Dar poate 5, dar oricum, foarte ieftine. Deci magazinul ăsta e cu cele mai ieftine suveniruri. Da. De am văzut oameni cu cărucioare. Da, și uite, acolo găsești și tricourile, este un fel de hipermarket. Paradisul. Da. Doamne, de zici că e molul suvenirurilor aici. Inclusiv Dar nu se mai jucării. termină, intrăm Se din termină, cameră în da, cameră. cât de mare e. Mamă, ce tari sunt astea, dar cum dau pe muzică. Mai bine, dacă știam și o vedeam de la început pe fata asta de face entertain, intram și mai rapid în magazin. Uite, știu ce bânjoasă e. Deci mie nu mi se cred că aici, ca să atragă atenție, efectiv pun, bine, ca și la noi când te să vinzi, nu știu ce, mai îmbraci costum din aia de mascotă. Da. Dar nu mă așteptam să apară o fată la balcon să danseze așa non-stop, deci se pare incredibil. Și vă imaginați că în magazinul ăsta se vând lucruri de 3-5 lei, ceva de genul, și totuși marketingul este la alt nivel. Păi da. Nu e bine, dar în condițiile în care uite-te ce împrejură, adică uite-te câte magazine sunt. Dacă trebuie la să-ți fiecare atragă. magazin câte fată Păi din ia asta, să ne uităm mai să bine. fii mai atenți un pic, uite că și încolo sunt o grămadă. Uite-te și tu, deci pur și simplu, ți-am spus, în orașul ăsta poți să stai liniștit o săptămână, uite, deci pe strada asta n-am fost până acum și uite-te ce frumos se vede în capăt muntele. Da? Plus ceea ce mai e și împrejurul lacurilor. El este motanul stațiunii, e imens. Și aici păzește taraba doamnei care vinde cărniță. Nihao. Deci carne de vită la grătar cu susan. Asta e una din specialități. Vă rog să remarcați pe stradă, da, găsim chiuvete pentru copii un pic mai mari și mai mari. Nu, iubirea, asta e deja de băut. Și Hai asta e de pentru băut, adulți. da. Păi da, ai 4 variante, deci dacă ești foarte micuț, tu te speli Adulții pe sunt mâini. copiii și mai mari, nu? Exact, dar ai și apă potabilă pe stradă, frate, adică, sincer. La noi nu găsești apă potabilă nici măcar în aeroport, să-ți umpli sticla de apă e pe stradă. Bine, mai găsești cicmele, nu zic, acum nu sunt tendențios. Dar am găsit peste tot genul ăsta de facilități în acest oraș. Ai tot fel de zone ăsta de infrastructură. Uite aici, de exemplu, poți să vii la scuterul și ai acolo zona unde vii și îți bagi la priză, da? Deci peste tot, dacă tu ți-ai închiriat un scuter, nu rămâi cu el așa în beznoi. Ești frumos să-l bagi la încărcat la priză, ai plătit acolo și ți-ai făcut treaba. Mici și pofticioși au ajuns și într-o brutărie, dar nu după aspect, ci după miros, unde găsim tot felul de lucruri interesante aici, adică uitați-vă cât de multe produse atipice. Acolo este ca un fel de jumătate de croissant caramelizat. Asta pare cea mai scumpă chestie de aici. Da, asta de deasupra zici că e pâine, n-ai de o faci cu ou și zahăr. Da. Și ăsta, uite-te, toată asta Dar mirosul e de... groaznic, adică ce să, n-ai cum să pleci de aici. Ce să luăm? Ia Ajută! ceva, că nu mai pot, îmi plouă în gură de mult. Îmi iau din asta. Doar să nu vrei din aia, că mai e una singură să nu-ți ia cineva. Nu vreau aia. Nihao. Șeșe, uite că doamna e amabilă și a început să ne dea chestii. 所以牛乳还有南瓜是比较畅销的，招牌马里奥它这些都是卖的很好看，一看这两个是吧？ O doamnă m-a văzut că aveam ochii mari și înlăcrimați și mi-a dat și mie o bucățică în asta să gust. Un fel de pandișpan așa cu semințe. Și Iasmin între timp e foarte derutată că a luat niște chestii aici și... La mine pare că eu mi-am luat pâine. Eu aveam poftă de pâine astăzi și mi-am luat o pâine cu ciocolată, dar pâine nu pano șocolat, pâine din aia, chiflă și încă o chiflă care, nu știu, mi s-a părut că arată interesant. Au multe lucruri care arată bine. Mamă, și-au mai adus ceva roz, uite cum arată aia roz. Vezi? Deci nu ceva din spate, are tot ceva așa ca pâine. Da, arată super bine, ca un tort din ăla japonez frumos. Aici cred că sunt niște produse așa de cofetărie clasice. Plata evident o facem cu WeChat sau cu Alipay. Sincer, eu mă așteptam ca asta să fie o pâine cu câteva bucățele de ciocolată și să aibă gust mai mult de pâine, dar are un gust super puternic de ciocolată, dar textura e ca de pâine, deci e ceva super bun. Și cred că a fost vreo 3 lei, dar merită. Uitați-vă că are ciocolată și înăuntru. Ia că m-ai făcut super curios. Vezi că dă dependență. Mamă, Dar e tare că exteriorul e dur și interiorul e moale.
Ca o pâine. Nu știu cum au făcut treaba asta, nu? Dar e ceva foarte tare ca și tehnică, știi? Exteriorul să fie așa, zici că e ca o prăjitură și interiorul e moale. Ai simțit? Da, de aia mi se pare că e ca o pâine, nu e și pâine la fel cum e sub moale. Nu, foarte bună, foarte bună. Bună pâinea. Bună. Altă pâine, de data asta cu o cremă ca de mascarpone. Asta nu e așa de dulce, seamănă mai mult cu o pâine la interior, iar pe deasupra are zahăr și cacao. Mai bun celălalt și mai ieftin, dar merge și ăsta. Dar e ca un burger. Da. E Asta îmi place mie la tine, că cu o pâine te-am fericit, adică ești mulțumită, o pâinică, o pâine cu franzeluță. brânză. Exact. Aia. Și aia e, adică ne petrecem ziua aici frumos împreună, dă să gust și un pic să văd cum e, că nu pot să iau de la tine, că e cam mare. Aoleu, direct cu nasul. Eu am gustat cu nasul, să mare. Da. Da. Aoleu, încă ai pe nas. Ce să facem? Asta e viața. Deci e bun, e gustos. Mascarpone cu pâine egal love. E un fel de variantă ieftină a tiramisului. În loc să o faci cu Pișcoturi. pișcoturi, o faci cu pâine. Merge și cu pâine. Vă rog să vedeți cum arată locul ăsta. Doamne! Mergeam pe stradă și n-a șocat. Și florile astea aici și cu scaunelul ăsta. Un pic de apă. E o cafenea, dar e într-o curte interioară care pur și simplu te atrage. Peștișori aici. Ce faci tu? Au și duloi, uitați-vă, ca să fie Iasminii. Ia, Cea mai uite-mă fericită de ce pe pământ. văreție, cum a sărit direct pe mine. De acolo poți să stai să și lucrezi dacă vrei. O masă cu niște flori. Mamă, dar este super locul. Așa ceva mai rar, vă spun sincer. Adică noi nu eram obișnuiți cu genul ăsta de a vizita asemenea lucruri în China. Cafea? Da, aș cam zăbovi sincer aici un pic. Cam scump decât în alt loc, dar în general în China locurile pe care le fac așa super atractive au prețuri de 2 ori mai mari. Pe uite, deși meniul în sine e un mare display aici. De exemplu, bănuiesc că aici e cafea, da? Și bănuiesc că asta e americano și espresso, sunt 18, adică undeva la 10 lei. Și cafele cu lapte, vezi că sunt aproape dublu ca și preț. Și la noi diferă doar cu 2 lei, aici când pui lapte e dublu. Ai avut mare dreptate, Ibre. China are atât de multe fețe. Ți-am luat și buchetul ăsta de trandafiri, să te bucuri de el. Așa ceva. Deci locul ăsta, v-am zis, mergeam pe stradă și ca un magnet așa am simțit cum mă atrage. Am văzut intrarea aia superbă, am zis, bă, nu, deci e ceva de nu se poate aici, foarte tare. Dar nu mă așteptam să găsim atâta lume înăuntru. Da, exact. Deci mergeam pe stradă și nu puteai să anticipezi ce se întâmplă. Noi am simțit că am găsit un loc ascuns, Da. dar de fapt se pare că știau câțiva de el. Exact. Și asta este frumusețea acestei provincii, unde ei au în față acele porți foarte mari și frumoase. La interior nu știi ce te așteaptă niciodată. Nu, mai bine, n-au regene puse, așa au câinii ăștia genele. Oh my god. She names July. But July? Yes, July. But July. In Chinese, maybe you should call she 7月。 Ciue. 7月的。 Ciue? Yes. Ciue. Very beautiful dog. Yeah. Xie She's so cute. Yes, thank you. Xie. Ia uitați ce drăguț, ne-au adus din partea casei și o prăjiturică cu trandafiri, evident, să o degustăm. Ei nu știu câte am mai gustat noi. Dar foarte drăguț, da. Cred că merge bine totuși dulceața asta de trandafiri cu cafea. dacă stai să te gândești. Evident. Ia, hai să vedem cum este. E vorba aia, deja începem să ne obișnim cu atâtea trandafiri. Eu credeam că numai în Bulgaria se Mi-mi face. place în ce în ce mai mult. Da. Știi că în Bulgaria sunt mult axă spre Dar nu cred că fac. Nu. Dar plăcintă mă cu refeream că fac trandafiri? chestii cu gem de trandafiri și așa mai departe. Super bună. Da, e bună. Deci nu ne mirăm. Când am gustat prima oară, mi s-a părut ciudățică. Am zis, Alex, nu, mănâncă tu, că are aromă prea puternică. Nu eram obișnuită. Eu nici nu cred că gustasem până acum dulceață de trandafiri. Dar acum îmi place foarte mult. S-a lăsat seara și am ajuns pe niște străduțe și mai lăturalnice, unde este foarte mult artizanat, am putea spune, adică sunt multe baruri astea așa mai locale și haine din astea, uite, căciuți din astea croșetate,
Uite, doamna în spate descroșetează, face acolo la mulță toată treaba. Și deja orașul începe să capete o nouă perspectivă care nouă ni se pare la fel de frumoasă și interesantă comparativ cu cea de pe zi, numai că acum luminile încep să facă spectacolul. E un spectacol de lumini aici în Dali. Ți se oferă peste tot pe stradă ce? De băut dacă vrei, ceaiuri, chestii, adică poftim. Ai variante nenumărate de... Ce era? Ceai? Un ceai foarte aromat. Aromat, ok. De degustări locale. Da, cred că e, nu știu, pare tare, nu știu dacă nu are alcool în el, Da? sincer. Cine știe, poate dar are fi... gust și de gutui. Ia Mamă, să ce vedem. bun e. Ia. Are un aftertaste super bun. Ia să vedem, că m-ai convins. Aoleu, dar ce bun e. Nu știu ce, da, Prima și... dată are gust de căpșuni cu ceai negru, Mamă, după ce aia bun de e. gutuie. Nu înțeleg. Ia tu. Foarte interesant. Aici te saturi doar mâncând de la degustări. Poți să iei așa o prăjiturică cu trandafiri, cum am avut și mai devreme. Dar uite cât a stratul de trandafiri au Te rog. înăuntru. Nu mai pot ia 10 pe ziua de azi. Iată, iată. Da, deci peste tot aici închinate cinstesc cu oamenii de nu te mai vezi. Și ceai, și mâncare, îți mai dă șuncă, îți dă. Deci dacă mănânci de la toți, noi mereu spunem, nu mai mulțumim, mulțumim, că știm că noi nu cumpărăm oricum, doar gustăm și nu vrem să le facem. Mai bine să lase cuiva care chiar o să cumpere după aia. Dar te asaltează cu tot felul de produse. Dacă am luat de la fiecare, nu cred că ar mai trebui să mai mâncăm ceva sau să bem, sincer. Barurile încep să-și facă încălzirea, uite, se șterg canapelele, începe distracția aici mai pe seară, mergem și noi să mâncăm ceva și după aceea s-ar putea să revenim în zonă. Thank you, thank you. 你感觉你给爱跟都是的。 Nici aici nu văd prea multă mâncare. Nihau. Iasmin? E complicat să luăm decizia ce vrem să mâncăm. Ia vezi că, uite, ne duce la niște oameni la masă să ne arate ce au. Ăsta e numărul... Deci ne explică meniul până ne exemplifica Bună ziua. la masă. Ok, exact păi care și- e treaba. 这个是 Uite, țiga. Aici se practică varianta asta în care prăjești pe masă totul, doar că există varianta și în care ai supă și în care prăjești lângă. Uite, aici ne-a dus la niște doamne la masă. Nihau. Hello everybody. Hai repede. Complicat cu alesul, a trebuit să fugim rapid de aici pentru că doamna ne-a cam asaltat. Hai să-i dăm în dreapta, iubito. Da, dar nu prea îmi plăcea așa atmosfera înăuntru, nu știu, nu era prea veselă, înăuntru era ca o cantină. Da. Și da, Am mai găsit un restaurant care arată apetisant. Meniul pare a fi destul de bun, 82. Și o să vedem dacă găsim loc să mâncăm și noi pe aici. La o plită din asta, hai la plită acolo, e foarte bine, ia uite. Deci o să luăm ceva de genul ăsta, să vedeți acum distracție ce urmează, că mă pune Iasmin la cratiță. Să vedeți acum. Deci masa se va prepara pe această plită, e o chestie foarte masivă pe care eu o pun aici. Se încinge și pe hârtia asta o să gătim totul. Acum nu mă întrebați cum o să se întâmple toată treaba asta, dar suntem nerăbdători să avem și această experiență. Ne uităm la mesele din prejur și pare așa ca fiind ingredientele aici puse și noi le gătim. Ceea ce mi se pare ca fiind cea mai deșteaptă treabă, pentru că oamenii ăștia nu mai plătesc un bucătar, pregătesc doar niște oameni care să pună preparatele și apoi tu ți le faci singur, adică mi se pare smart ideea. Mamă, și vedeți că au venit ingredientele. Deci aici pare că avem brânză tofu, legume, ceva variante de carne acolo, alte variante de carne aici, șorici, porc, cârnați, floare de lotus, niște salată, ciuperci, castraveți. Deci cam toată asta o să urmeze să o mâncăm noi. Ne-au dat și niște seturi din acestea pe care trebuie să le desfacem imediat și șervețele. Deci astea sunt șervețele pentru că probabil urmează să le mozolim. Așteptăm să se încingă plita și sperăm că Domnul să ne ajute. Partea drăguță e că doamna, care e foarte de treabă, ne aduce aici și un ceai și băiatul deja începe să ne ajute în a pregăti preparatele. Ia uitați aici, deja am început să intru la aparat, adică avem cârnăciorii frumos să-i sucim. Cine a spus că nu poți să mănânci ca acasă în China, se înșală. Pentru că vedeți cât de frumos e tăiat cărnatul? Uitați ce frumos începe să-și lase carnea zeama asta și mi-e o poftă de nu mai pot. Vă spun sincer că este incredibil cât de bine arată totul aici. Hai că am dat drumul aici la un grătărel așa autentic. Uite, am pus și niște cartofi din ăsta dulce pe deasupra.
Ia uitați și începe să iasă aici de pe plită. Ia iubito niște cârnăciori și niște carne de porc. Să te simți ca acasă așa. Exact, că și acasă totul gătei. Le scoatem la răcit aici pentru că sunt cam fierbinți deja, dar arată foarte bine totul. Poftim bine. Ca să nu te frigă, ca să facem loc pentru a adăuga Dacă nu-i pus așa mult. noi preparate aici în centru. A sosit momentul să fac preparatul special pe care Iasmin îl adoră și anume șoriciul. Ți-am gătit bine, nu poți să zici. Iar aici facem niște șorici, uitați ce bine arată. Șorici așa prăjit un pic, cu niște legume, ce să zici, zici că a venit Crăciunul, ce să mai. Toată carnea se asezonează și cu niște salată, pe care o iei frumos, o împachetezi în rulourile astea și cu brânză tofu și e sănătate pe băț. Dar voiam să zic că la noi se mănâncă cu pâine, aici se mănâncă cu salată, deci porc cu porc, dar pe partea cealaltă ceva sănătos. Și crocant. Pui carne aici? Iar aici avem cea mai bună carne, e super împănată cu grăsime, arată delicios. Ia, iubita mea, să nu zici tu că n-am eu grijă de tine. Ia uite aici ce frumos s-au făcut cu aceste cubulețe de carne. Ia uite, aici spre servire. Și ia și cu o ciupercă, dar atenție, ciupercuțele erau umplute cu carne la interior. Să fii sănătoasă. Ce-ți mai dau de aici? Atâta. Atâta, nu? Ia. Și a sosit momentul pentru mațe fripte. Trage așa de aia să nu pică gut. Mațe fripte pe plită de piatră. Deci cam asta este specialitatea serii. Uite ce bine arată. Să nu le atinge de astea făcute. Nu le atingem de nimic. Ai, ce bine arată totul. A venit momentul și dovleceilor. Am făcut așa un aranjament frumos, așa ca o rază de soare, cu ciuperci și mațele fripte sunt aproape gata să fie mâncate. Și nu în ultimul rând a venit momentul să gătim rădăcina de lotus. Uitați-vă la ce interesant arată. Deci suntem acum pe secțiunea de legume, pentru că Iasmin mi-a lăsat mie mațele fripte pe toate. Da, asta se cunoaște și asta se știa. Am luat și unul. Am luat și unul și sunt foarte curios să văd ce gust au. Ca o pipotă, așa, ca o inimioară, au așa un pic, cum să spun, zgârci, dar sunt foarte bune. Nu știu cum se prezintă așa, dar chiar sunt excelente. Mie îmi plac. Uitați-vă puțin ce în jurul nostru. Poporului chinez îi place să mănânce și uneori chiar să comande, adică în multe mese rămân cu multe alimente pe masă, comparativ cu cei la noi, adică uitați-vă la noi ce organizare. Noi cât comandăm, atât mâncăm. Exact. La ei cred că e o chestie de statut, să comanzi, să ai totul plin și după aia să lași masa jumate plină. Da, ceea ce n-ar fi neapărat o problemă, adică la vecinii noștri aici mai au o grămadă de traforat, la noi s-a mâncat tot. Ia zi, cum ți se pare rădăcina de lotus? E preferata mea. E ca un cartof, dar foarte ghipicios și făcută pe piatra asta încinsă. E așa crocant la exterior, crocantă de rădăcină, dar mie vine să vorbesc ca și cum ar fi un cartof. Deci e ceva super bun, afumat, dulce. Da, e foarte interesantă combinația, adică poți să ai senzația că ar fi carne, arată așa, într-un mod foarte interesant, iar gustul e total atipic. Stai mă că are gust de ceva, dar nu-mi dau seama ce. Nu mă poți ajuta? Da, eu zic că are gust de cremvuș cu cartofi. Nu, are gust puțin de porumb. Aha. E ca o combinație de porumb, dar porumb, nu porumbul fiert, ci porumbul ăla pe grătar. Aha. Știi porumbul pe grătar? Da. Are și textura aia, de înăuntru e moale și pe exterior e așa crocant, lipicios în interior, dar pe exterior afumat. Da, e foarte interesantă rădăcina asta. Deci are gust de porumb copt. Da. Pur și simplu noi am terminat tot ce am avut de terminat. Am fost cei mai serioși clienți din stațiune și suntem mulțumiți. O să vă spunem la final și cât a costat toată experiența. Oameni buni și frumoși, am plătit 66 de lei pentru tot ceea ce ați văzut pe masă, plus 2 beri. Serviciul a fost inclus pentru că ei aici îți oferă și niște tacâmuri pe care și șervețele când le deschizi, sunt ca un fel de copertă, o să zicem, în Europa. Deci a fost o mâncare absolut delicioasă. Plus ceai. Plus ceai.
am mâncat foarte bine și vedem, noi vrem să mai explorăm pe aici, vedem dacă mai găsim poate vreun bar, vreo muzică. Toată lumea aici. 我买100吧。好，谢谢。Oameni buni și frumoși, a fost o zi lungă, frumoasă, absolut minunată. Dacă v-a plăcut tot ceea ce ați văzut, nu uitați să ne dați și nouă un like, un subscribe, un comentariu și de curând un hype, este gratuit să faceți asta. Ne susțineți și chiar apreciem. Până data viitoare vrem să vă salutăm cu foarte mare bucurie de aici din China. Vă dorim tot binele din lume. Numai bine! Pa, pa!